Doamnelor, domnilor, bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Cu cărțile pe față, aici la Alba Carolina TV. Sunt Emanuel Drăgușin, iar astăzi vom da cărțile pe față cu doi invitați care îmi sunt foarte dragi. Vă mărturisesc de la începutul emisiunii, este vorba despre Dragoș Medrea, președintele Rotarii Club Alba Iulia Civita Solis 2016-2017. Bună seara și bine ai venit, Dragoș! Bine v-am găsit! Și Cosmina Bucur, vicepreședinte al aceluiași club. Sărut mâna și bine ai venit! Spunem de la început, ne permitem să ne tutuim pentru că suntem prieteni și colegi și luptăm sub același standard când vorbim despre Rotary Club Alba Iulia Civitas Solis. Și aș vrea, Dragoș, de la început să le explicăm telespectatorilor noștri. Sunt sigur că sunt destul de mulți cei care încă nu știu cu ce se ocupă Rotary la nivel internațional, pentru că este o organizație care a depășit continentele, a depășit oceanele și este răspândită la nivel mondial. Bine te-am găsit, Emanuel. În Rotary este o regulă. Dacă faci parte din Rotary, este obligatoriu să folosim numele mic. Este prima regulă de intrare și de acceptare. La Rotary, la nivel internațional, este, exact cum ai spus, cea mai mare organizație din lume și sunt peste 1.200.000 de membri, dacă bine mi-aduc aminte. Așadar, un număr foarte mare al celor care doresc să slujească mai presus de sine. Da, dar exact. Așa, acesta este motoul și un lucru minunat putem spune, ca atât de mulți oameni să fie însuflețiți de acest gând minunat. Sigur. Spune-ne mai multe despre Rotary. La nivel local, vorbesc acum de Rotary Club Civitas Solis, unde sunt și președinte. În fiecare an se schimbă președintele. Exact cum ai spus că sunt pe 2016-2017, da. De unde vine și numele de Rotary. Se rotesc. Fiecare membru are dreptul să fie președinte odată, timp de un an. Anul Rotary începe la 1 iulie și se gata tot la 1 iulie anul următor. Și fiecare membru, după cum spuneam, are dreptul de a fi președinte odată. Există posibilitatea ca în decursul anilor să revină, să spunem, ciclic, după ce s-au perindat toți membrii, să spunem, în funcția de președinte, să primească din nou încă un mandat, ca să spunem așa? Este de preferat ca nu, dar sunt cluburi în lume care au pățit acest lucru, fiind un număr foarte restrâns de membri. Restrâns de membri, da. Da. Și atunci s-a ajuns ca toți membrii să fie președinte, să fi fost președinte odată și s-au reluat după aceea. Da, dacă fost... să ne gândim la un club de 20, 30 sau știu eu mai mulți membri, în decursul acestor ani, în clubul respectiv vin noi membri și astfel există posibilitatea ca fiecare să aibă doar un exact. Singur mandat. Da. Ca să nu uităm că 20 de membri înseamnă 20 de ani de existență. Da, exact. Da, da, tip da. În care orice grup de oameni se... suferă modificări. Se mai schimbă, da, ca schimbă, în orice organizație, ca să spunem așa, au loc modificări, pentru că orice organizație, cu cât e mai sănătoasă, cu atât e mai vie, nu? Și nu putem să zicem că ar avea o creștere foarte bună dacă ar fi rigidă. Exact. Așa, la nivel local, Rotary Club Alba Iulia Civitas Solis. La nivel local. La nivel local, noi am luat naștere în 2008. 20 sau 21 de oameni au pus bazele acestui club în 2008 și, dacă bine știu, tot în 2008 a fost cartarea efectivă în martie. Ce înseamnă cartare? Cartare este certificarea de la Rotary Internațional prin intermediul districtului în care ne recunoaște ca și club Rotary. Putem folosi numele și ne certifică virgulă, că cunoaștem regulamentul internațional. Da, practic e recunoașterea, da, primirea exact. În această mare familie. Da. Și noi facem parte din acest district România-Moldova. 2241. Da. Cum s-a ajuns să fie, să spunem, această legătură, România și Moldova să facă parte din același district? Ține de dorința noastră de unitate a românilor? Nu are legătură cu partea națională. Chiar se evită acest lucru ca un district să fie doar o nație. Districtul se referă doar la numărul de cluburi.
și de membri. În 1929, cu aproximație când a luat parte Rotary în România, evident că am avut parte de mică întrerupere, au fost foarte puține cluburi și de aceea s-a luat să fie și România și Republica Moldova. Se vrea undeva la 70-80 de cluburi să facă parte dintr-un singur district. Deci cam asta ar fi, acesta ar fi numărul de cluburi care compun un district. Da, la un nivel general vorbind. Evident, noi suntem acum în districtul 2241, ca cum suntem noi numărați. Identificați, identificați. Da. 120 de cluburi, cu aproximație. Da, destul de multe cluburi, da. Dacă stăm să ne gândim. Asta înseamnă multe acțiuni, mulți oameni implicați în acțiunile specifice Rotary. Și vom vorbi și despre aceste acțiuni. Aș vrea să te mai întreb, Dragoș, pentru că suntem la emisiunea cu cărțile pe față, deci spunem că spunem lucrurilor pe nume și ne ferim să spunem, să ne ascundem în fața telespectatorilor. Ce te-a îndemnat pe tine să aderi la Rotary? Sincer, n-am știut foarte multe de Rotary până am întâlnit cu un bun prieten care am început să-mi spună ce înseamnă. Deci, cu cât avansam mai mult în discuție, mi-am dat seama că este ceea ce vreau, ceea ce doresc. În sensul că oricât de mult aș dori să fac ceva pentru societate, pentru oricine, pentru comunitate, să, așa, mi-e foarte greu să fac singur. Având la îndemână un grup de 32 de membri, cum suntem la ora actuală, suntem mult mai puternici, avem o forță mult mai mare și putem face mult mai multe. Da, siguranță. Și este și mult mai plăcut să faci mai mulți decât singur. Unde sunt mulți, putere crește. Exact. Cosmina, spune-ne, cum au fost începuturile tale în Rotary? Cred că la fel ca la Dragoș, la început nici eu nu știam exact. Îmi doream să ajut comunitatea, îmi doream să fac ceva pentru comunitate și am găsit pe acești oameni minunați. Și în principiu este o persoană care te introduce în club. Da. Cine a fost în cazul tău? Dacă se poate spune. Colega Carmen Orvas. Carmen. Așa. Și care au fost gândurile cu care ai pășit în Rotary? Acum, e adevărat, fiecare ne dorim la un moment dat să ne implicăm mai mult în viața comunității noastre, să ne ajutăm semenii, să schimbăm ceva în comunitatea în care trăim. Alba Iulia este un oraș destul de mic, suntem sub 60.000 de locuitori, dar cu toate acestea nu ne împiedică nimic să ne constituim în astfel de cluburi, cum e clubul Rotary, și să avem acțiuni cu un impact pozitiv asupra comunității. Exact, și asupra comunității și pentru ajutorarea celor nevoiași. Vreau să vorbim în această emisiune, deoarece avem spațiu suficient la dispoziție și despre acțiunile pe care le întreprinde clubul Rotary Civitas Solis. Dar mai întâi, Dragoș, aș vrea să te întreb legat de forma de organizare a cluburilor. Există și un guvernator. Cum se alege acest guvernator și care este rolul lui? Guvernatorul se alege pe același principiu care se alege un președinte al unui club Rotary. Da. Prin vot al tuturor celor care fac parte din club, respectiv din district. În cazul guvernatorului se trimite o scrisoare, un formular, aș putea să-i spun, prin care fiecare club, într-o ședință, își nominalizează guvernatorul. Acestea se strâng la București, unde își are sediu districtul, și acolo se centralizează voturile și așa se alege următorul guvernator. Există și aici principiul rotației anume, nu? Categoric. Da, exact. Doar că aici mai sunt câteva reguli. Se vrea ca un guvernator nominalizat să fie cel puțin o dată președinte, zic cel puțin, cam
ți-a zis mai devreme că să fie avut un mandat de președinte, da. Să fie complet. Și se pune foarte mult accent pe integritatea lui profesională și personală. Personal. Evident că este un criteriu foarte, destul de subiectiv, ai putea spune, de alegere, dar se pune foarte mult accent și se știe acest lucru. Se poate cuantifica oarecum. Deci, care ar trebui să fie, să spunem, portretul celui care dorește să intre într-un club Rotary și, bineînțeles, să aibă posibilitatea de a fi președinte de club și, eventual, guvernator? Sunt anumite criterii după care o persoană, o anumită persoană, poate să intre în club și există un proces de evaluare, nu-i așa? Da. Înainte de admiterea în club. Chiar și o perioadă de probă. Să-l numim proces de evaluare. Ideea este felul următor. Orice membru activ al unui club este, poate să propună un alt membru. Pe oricine dorește. Acest membru se propune în cadrul clubului, se povestește despre el, spune despre ceea ce face, viața profesională. Cei care îl cunosc, da, se... Prima dată cel care îl numește. Cel care îl numește, da. Da. Despre viața lui profesională, despre viața lui personală și după aceea toți din club prezenți la ședințe care cunosc persoana respectivă spun ceva ce cunosc ei despre ea sau el, după caz. Și atunci se supune la vot. Trebuie să fie neapărat vot unanim pentru acceptarea unei persoane. Votul unanim se folosește pentru ca nu cumva să fi fost ceva divergențe între un membru activ și un membru care va fi. Să nu există premisele unor viitoare conflicte. Exact. Se pune foarte mult accentul pe membrii care sunt deja în club decât pe cei care urmează să vină. Da, da. După ce se face primul vot, este o perioadă de probă. Perioada de probă este un pic impropriu spus, o numim mai mult perioada de acomodare. Care da. Și din partea lui și din partea clubului. Deci, da. Este pe ambele părți. Da. Da. Și în acea perioadă de probă, fiecare club și-o stabilește. Sunt care au o săptămână, două, noi avem trei luni. În care ne acomodăm unii cu alții. Și în cadrul... de cunoaștere. Exact. Și în cadrul ședințelor, și când ne mai întâlnim ulterior, în afara ședințelor. După cele trei luni, se mai face încă un vot. Care iară trebuie să fie unanim. Cu rol decisiv. Exact. Adică membrii, după această perioadă, decid dacă într-adevăr se... certifică, acceptă, să spunem, exact, se acceptă pasul final. Și în momentul acela devin membrii cu drepturi depline. Are același drept cu cel care a fost membru fondator, cel care a fost membru fondator cu membru nou care își primește acum votul final, au aceleași drepturi. Da. Tot la nivelul municipiului nostru știm că există și cluburi ale tinerilor. Rotaract, Interact. Spune-ne puțin despre acești tineri sau ar fi, să spunem, o perioadă de pregătire pentru un adolescent, pentru un tânăr înainte de a intra în clubul Rotary? Nu neapărat. Sunt tineri care vor, ca și noi, la fel, să servească comunității și persoanelor nevoiașe, copii dedicați, copii buni și unii da, unii continuă până rămâne în Rotary, unii nu, dar nu este o condiție. E totuși o oportunitate pentru acești tineri, da, să facă parte dintr-un grup deosebit. I-am văzut la evenimentele pe care le-au mai organizat. Sunt și implicați în viața comunității și mi s-a părut... Este părerea mea foarte important în perioada de formare a personalității, exact. Energia lor fiind canalizată în această direcție, nu pot fi decât viitori membri deosebiți ai unei comunități. Oamenii care
De obicei, excelează și în profesia pe care și-o aleg, au o conduită echilibrată și în societate și prin intermediul acestor grupuri al Clubului Rotary sau de unde fac ei parte, Rotaract Interact, pot să-și pună o amprentă pozitivă asupra comunităților. Și sunt un exemplu și pentru alți tineri. Pentru că, de ce să nu recunoaștem, sunt foarte multe ispite în zilele noastre pentru tineri și pentru adolescenți, sunt foarte multe atracții în toate părțile și este de preferat, cred că orice părinte îmi dă dreptate, ca copilul lui să-și poată canaliza energia și timpul liber în astfel de activități, activități culturale, printre alți tineri cu aceleași preocupări, decât știu eu să facă alte lucruri. Da, fiecare lucru este important, fiecare, vorba aceea, fiecare prostie se face la vremea ei. Da, da, și noi am fost și suntem tineri, dar am fost și noi adolescenți, ca să zic așa, nu e vorba de tinerețe, și știm că am avut și noi anumite ispite în tinerețe. E bine să faci și prostii până la un anumit nivel, adică să experimentezi, să și greșești, pentru că și din greșeli învățăm. Exact. Zicea Emanuel că acești copii vor fi un exemplu al comunității pe viitor. Vreau să spun că copiii din Interact, și o să explic imediat diferența între Interact și Rotaract, copiii din Interact, cu ei am avut mai multe tangențe, sunt un model pentru mine. Și pot să spun cu una pe nume că pot să fiu un exemplu pentru foarte multe persoane adulte, ne place nouă să ne numim. Da. Să ne dăm mari cu maturitatea noastră, dar mai avem de învățat și de la cei mai mici decât noi. Da. Le-am dat voie foarte mult, adică, ce scuze că zic că le-am dat voie, cum le-am dat voie, ei și-au dat voie ca să facă acțiuni și să creeze, să vină cu idei noi. Și au idei și multe. Au idei fantastice. Exact. Faptul că se strâng la un loc și se apucă să se gândească, să conceapă un proiect de ce să facă, este ceva fantastic. Și o să-ți dau un exemplu. Au un proiect deja consacrat, licitația de internship-uri. În acest proiect, când l-au conceput în prima lui ediție, acum, dacă nu mă înșel, Cosmin, să mă cortez, a patra ediție va veni. Au strâns posturi de internship de la noi, de la pe cine am mai cunoscut, cu cine am reușit noi să le facem o legătură ca să obțină un post de internship în cadrul unor firme, în cadrul unor profesii, de la avocat, la doctor, la... Asta a fost dar foarte interesant. Cele mai căutate, de aia sunt singurile care le ești. Și practic ei se duceau să facă practică? Exact. Da. Exact. Ei s-au dus și au făcut rost de acest pot. Ei după aceea au creat un eveniment unde au licitat aceste internship-uri pentru alți colegi de ai lor. Deci au oferit posibilitatea colegilor lor să meargă și să facă practică în cadrul unor firme. Au avut la prima ediție undeva la 60 de persoane, dacă bine mi-aduc aminte. Acum au ajuns undeva la 170, dacă nu și mai mult. 170. Ce le-am zis? Nu mai țin minte dacă a fost la prima sau la a doua ediție. Ei au făcut toate astea cu un buget de aproximativ 2000 de lei, bani obținuți dintr-un proiect de la Fundația Comunitară Alba. Exact în acel moment fonduri europene pentru așa ceva cu targetul de 120 de persoane unde se dau 5 milioane de euro. Și le-am făcut comparația, zic, uitați ce ați realizat. Este foarte important pentru cu ei. Cu ce buget au realizat ei acest lucru și ce finanțare era pe fonduri europene. Posibilă, exact. Da. Ca să conștientizeze măreția lucrului care l-au făcut. Și de atunci au continuat și an de an crește proiectul și fac tot mai bine și sunt tot mai mulți copii. Și nu numai în asta constă proiectul ăsta. Foarte mulți copii hotărâți să se îndrepte spre un anumit domeniu, știu eu... De obicei medicina. Da, de obicei medicina, în momentul în care au mers și au făcut practică și au văzut... Exact. La nivel național. Da, dar în momentul în care au mers și au văzut ce înseamnă să fii medic, ce înseamnă toate astea, să zic că nu mai vreau. Sau alții care au vrut să facă altceva... I-a ajutat să-și găsească calea. Mergând efectiv acolo, luând contact direct cu meseriile,
și-au schimbat opțiunile. Sau și le-au întărit, depinde. Da, este atât de multă nevoie în țara noastră, în sistemul educațional, ca tinerii să poată fi călăuziți, să poată fi ajutați să-și descopere talentele, să-și descopere înclinația, să vadă ce îi împlinește să facă până la urmă și să ajungă să aibă un job care să le aducă satisfacție. Foarte important să mergi la serviciu cu plăcere, să te întorci liniștit. Desigur, în noi în țară încă asta este un ideal pe care nu, doar nu l-a atins. Există și persoane care le-au atins. Da. Că parte din ce au realizat ei, desigur că au mult mai multe realizări, dar cea mai mare realizare a lor este faptul că se întâlnesc și fac aceste lucruri. Este o preocupare care îi pregătește ca ulterior să iasă în lume. Îi consolidează ca echipă și ca persoană. Da, și ajută, îi ajută foarte mult. Și responsabilizează. Da, e o experiență care pe viitor cu siguranță le va fi folositoare în situațiile în care, cu care se vor confrunta, vor ști cum să facă față, pentru că aceste întâlniri, proiectele pe care le au, îi pun în fața unor provocări. Adică să realizezi cu 2000 de lei ceea ce alții ar realiza cu 5 milioane de euro este într-adevăr o provocare. Desigur, acolo mai sunt un pic diferențe la indicatori, ca să nu intrăm. Le-am spus așa generic ca să fie fost foarte bine. Da, exact. Da, ideea este să fie încurajați. Spuneai că ne poți detalia diferența dintre Rotaract și Interact? Interactul sunt copii de liceu. Iar după ce gata liceul și merg sau nume la facultate, intră în Rotaract. Rotaract, până acum 3 ani aproximativ, a fost între 18 și 30 de ani. S-a delimitat. Acum este de la 18 ani până când dorești. Traseul unui rotarian în devenire este Interact, Rotaract, Rotary. Ca vârstă mă refer, nu altă evaluare, doar ca vârstă. Deși acum, repede, ultimii 3 ani s-a schimbat regulamentul, pot intra în Rotary și persoane sub 30 de ani. Deci era un criteriu de vârstă, că nu se dorea ca să intri tu ca tânăr la 20 de ani într-un club unde media de vârstă este undeva la 50 de ani. Dar să nu fie diferențe de vârstă foarte mari... Și nu de altceva, dar ideile și... și oamenii. Da, era o diferență, cum zic englezii, gap generation, diferența între generații, pentru că pot fi viziuni foarte diferite, determinate de vârstă. Și sunt, pentru că asta este unul dintre motive pentru care mie îmi place foarte mult să promovez proiectele împreună cu Rotaract și Interact. Tocmai din diferențele acestea care consider foarte benefice, în primul rând, pentru mine personal. Pentru toată lumea. Pentru toată lumea, da. Deci chiar avem ce învăța și noi de la ei. Cu siguranță. Cu siguranță și este foarte important să îi ascultăm pe cei tineri și să îi înțelegem. Susținem. Da, și noi suntem tineri, da. Pe adolescenți. Da, bine. Să nu ne excludem, adică și noi suntem toți tineri. Dragoș, spune-ne, cum decurge o ședință la... Rotary. O ședință începe prin printr-un gong. Da, este... Este un clopoțel care îl avem noi, pe care semnalizăm începerea ședinței. Ca un regulament al nostru propriu, noi de obicei nu mâncăm, nu bem alcool și nu fumăm când se fuma în spații închise, în timpul ședinței. Nu pentru altceva decât pentru a fi mai eficienți. Ceca să fie eficienți și să ne încadrăm într-o oră cât ne-am propus de ședință. De asemenea, și aceste ședințe au o anumită ținută. Absolut. Nu decurg oricum. Nu. Deci după ce s-a semnalizat începerea ședinței, secretarul începe și citește toată corespondența. Este o corespondență care se poartă la nivel districtual, la nivel internațional, în care suntem informații despre ce fac alte cluburi, dacă sunt baluri de caritate, de exemplu, sau acțiuni, și acestea se trimită pe mail. Și în cadrul ședinței, secretarul le citește. După care urmează ordinea de zi, care a fost concepută de președinte împreună cu bordul lui. Are un bord în care se,
suntem un board în care ne concepem ordinea de zi pe care o prezentăm și o urmăm ca atare. Orice membru poate să pună ceva pe ordinea de zi. Care sunt funcțiile în cadrul unui club? Pe lângă președinte, vicepreședinte, secretar? Președinte, vicepreședinte, secretar, trezorier, secretar și trainer. Da, deci sunt... Și pas-prezident, care a fost anul trecut, președintele anterior. Și președintele ales, prezident elect, care va fi următorul an. Da, toți... știm de la americani cu președintele în funcție și președintele ales. Exact. Ei sunt în cadrul board-ului, unde se face ordinea de zi și se discută anumite lucruri administrative pentru a asigura continuitate. Da, desigur. Cum decurge colaborarea cu alte cluburi? Fiecare și-o alege. Sunt evenimente organizate de câte un club din diverse orașe, se adresează invitații, sunt desigur și alte evenimente, unele cu caracter internațional, de unde sunt primite invitații de participare către Rotary. Sunt multe posibilități de a colabora între cluburi. O să-ți spun eventual cazul nostru. Noi am avut mai multe proiecte prin colaborare. Respectiv, aș putea începe chiar cronologic. Am avut o echipare pentru o bucătărie la Asociația Sfântul Iosif din Alba Iulia. Aici ne-am asociat cu un club Rotallerland din Germania. Am echipat cu echipamente de protecție parcul de aventură din Alba Iulia printr-un matching grant, global grant, împreună cu un club din Anglia, Rotary Club Sibiu, din Mediaș și din Blaj. Cum s-a ajuns ca toate aceste cluburi să fie cooptate pentru această acțiune? Aici a fost la un eveniment districtual care se PETS, respectiv, care se întâmplă anual. Întâmplarea a făcut ca cluburile astea, noi cu cluburile astea, să stăm la aceeași masă. Ce frumos! Deci, și prietenie. Da. Și am zis, hai să facem un proiect, am văzut că suntem apropiați ca geografic și am zis, hai să facem un proiect împreună. Este singura discuție care a fost purtată în cadrul evenimentului. Toate s-au întâmplat, evident, ulterior, în care ne-am întâlnit și printr-un sistem de vot am hotărât că noi propunem proiectul. Cum am făcut? Fiecare club venea cu două acțiuni. Și după aceea, fiecare votam două acțiuni, dar niciuna a noastră, niciuna proprie. Doar a celorlalți. Doar a celorlalți. Și vreau să zic că majoritatea au mers către acest proiect. Mi-a plăcut la toată lumea și chiar a ieșit un proiect minunat. Am văzut că se folosesc echipamentele și chiar sunt copii care se dau pe... și nu numai. Da, parcul Aventura este o atracție la nivelul municipiului Alba Iulia, bineînțeles pe sezonul de vară, atunci când sunt potrivite activitățile din acest parc și am văzut că sunt mulți copii și nu doar copii care merg și frecventează acest parc Aventura și mărturisesc și eu am fost acolo. Era chiar următoarea întrebare. Da, am recunoscut, suntem la emisiunea cu cărțile pe față. Așa. Deci nu ne ascundem. Haideți să vorbim acum despre acțiunile Rotary, pentru că eu știu să ajungem la un punct interesant cu o acțiune care a avut un impact deosebit la nivelul județului Alba și mă refer la Prohoscop. O să te las pe tine să le explici telespectatorilor despre ce a fost vorba. Sunt multe acțiuni pe care le întreprinde Rotary Club Alba Iulia Civitas Solis și spun sincer că mă bucur foarte mult că avem ocazia în cadrul acestei emisiuni aici la Alba Carolina TV să vorbim deschis despre aceste lucruri care ar trebui să fie cât mai bine cunoscute de către comunitatea noastră. Da.
Deci acum să zic despre Bronhoscu sau de pe celelalte acțiuni? De... Să începem, începem cu acțiunile, să lăsăm Bronhoscu la urmă. Mai la urmă, deoarece aș spune că este cea mai importantă acțiune și care a presupus forțe și energii serioase. A fost și cea mai de durată acțiune. Da. În timp. Da. Deci, ca să mă limitez doar la anul meu, rotarian, noi avem destul de multe acțiuni, că de-aia vreau să mă limitez deocamdată atâta. Aș vorbi foarte mult le parcurg pe toate. Am început prin turneul de tenis, care s-a petrecut astă vară la terenul de tenis din șanțurile cetății. Da, la domnul profesor Linca. Da. O acțiune făcută împreună cu Rotary Club Alba Iulia. Nu știu dacă am discutat înainte, suntem două cluburi în Alba Iulia. Da, Rotary Club Alba Iulia și Rotary Club Alba Iulia Civitas Solis. Exact. Da, e bine să facem această precizare. Da. Acolo a fost o competiție de tenis înregistrată la Federația Națională de Tenis și au participat undeva la jur de 100 de copii. De copii, da, între 10 și 16 ani. Și vin an de an, asta nu este prima ediție, este a cincea, cred că. Așa. Este o acțiune care noi mergem mai mult în parteneriat, clubul care a inițiat-o prima dată și o gestionează, este Rotary Club Alba Iulia. După aceea am mai dat ghiozdane. Am identificat 10 familii din Alba Iulia care aveau nevoie de ghiozdane pentru copii. Da, familii cu o situație socială clar, deosebită. Clar. Exact. Și în cazul cărora copiii erau în pericol de abandon școlar. Sau, da, am putea face presupunerea asta, chit că nu... Da, aveau nevoie de ghiozdane. Da, ghiozdane dar în cazuri sociale există această premisă. Există această premisă. Din păcate și este un fenomen încă întâlnit la noi în țară. Da. Aceste ghiozdane au venit din partea unui membru al nostru, care este de la CTC Alba, și ne-a oferit aceste ghiozdane. A fost o acțiune care a venit destul de repede, n-a necesitat foarte multă organizare, ne-a dat ghiozdanele complet echipate cu tot ce aveau nevoie, de la creoane, la... identificarea beneficiarilor. Da, da, au știut exact la cine le dăm înainte să le facă și la ce clasă merg, ca să știe cu ce să le echipeze. Dacă băieți, deci s-au echipat exact pe persoană. Au fost personalizate, ca să spunem așa. Da. Exact. S-au bucurat foarte mult. Și-au promis că învață bine. Da. Acum că au ghiozdane, da, și că la școală. Vedeți, e important pentru că poate constitui chiar un stimul pentru elevul care primește un astfel de ajutor și vede că cuiva îi pasă de el, de activitatea lui de la școală. Poate fi un imbold până la urmă. Ce să zic, nu pot decât să sper că așa va fi. Tot. Să sperăm. Tot sperăm asta. Pe lângă acțiunile în care oferim lucruri, facem acțiuni și pentru noi. Să știi că Rotary înseamnă foarte mult să dăruim și să ajutăm comunitatea, dar nu putem să o ajutăm dacă noi nu ne ajutăm și pe noi, în primul rând. Corect, trebuie să fie și o satisfacție. Exact. Altfel am participat la campionatul de vâslit, România. România, da, pe Mureș. Da, da, mi-am inteles. O mare aventură. Aventura asta. Da. A fost o acțiune foarte importantă pentru da, noi. Haideți să, haide să povestim așa frumos ce am trăit noi acolo. Vâsleam frumos pe Mureș la România și la un moment dat, nu mai știu în ce etapă eram, am rămas suspendați în mijlocul Mureșului. Pe ceva necunoscut. Da, erau ceva bușteni. Din ce am înțeles, atunci erau ceva elemente din vechiul pod din zona Partoșului. Bine că nu există navigație pe Mureș ca să rămână, știu eu, alte embarcațiuni în pod molite pe acolo. Cert este că și actualul pod e destul de vechi și ar și avea șubre. Nevoie, da, șubre, dar avea nevoie de îmbunătățiri sau să fie lățit.
Cert este că atunci ne-am distrat pe cinste, a fost o zi însorită, destul de călduroasă, da. Și toți rotarienii au dat puternic din vâslă. Nu mai este care implicați. A fost rezultatul obținut. O locul 8 din locul 20. 8, din 20, da. E totuși... Da. Și a fost prima participare, prima în care a participat. Dar fără antrenament. Și fără antrenament. Și fără antrenament. Fără experiență în chestiunea asta. Da. Ei, cert este că am făcut cu toții mișcare și a fost, să spunem, iarăși un moment în care echipa s-a consolidat. Pentru că e genul de acțiune de team building, ca să spunem așa, foarte necesară în orice club și în orice organizație. Și că tot ziceai de mișcare... Mentre duce la următorul proiect, care vreau să spun, este Promenada Inimilor. Promenada Inimilor presupune un marș făcut de cluburile, de membrii cluburilor Rotary la nivel național sau mai mult, la nivel național, districtual. În aceeași zi ne ducem toți ca să promovăm mișcarea. Ne strângem foarte mult, este un simplu marș pe care ne mergem și arătăm că noi ne mișcăm. Este, Și că ne mișcăm și atragem atenția asupra unui aspect foarte important, importanța sănătății. Pentru că, să fim sinceri, și la noi sedentarismul este destul de răspândit și stăm cam mult și în fața televizorilor și în fața calculatoarelor și cu telefonul în mână și așa mai departe. Ar trebui să facem... Mai multă mișcare. Desigur, contează și alimentația. Dar, din păcate, incidența bolilor de inimă este destul de mare și la nivelul României. Așadar, astfel de acțiuni prin care tragem un semnal de alarmă sunt binevenite. Exact. Este pentru prevenția riscului cardiac. Da? O altă acțiune ar fi asta raportată la colaborarea dintre cluburi. Este donație de mobilier la Almașul Mare. Și aici este o acțiune începută de Rotary Țelam Z împreună cu Rotary Clubul București, în care Rotary Club Țelam Z strânge echipamente mobilier școlar, bănci, table, birouri, calculatoare și multe altele. Deci și aparatura. Și aparatura, da, și calculatoare. Și... Rotary Club București le primește și după aceea le distribuie în țară. La nivelul țării. Da. Chiar i-am întrebat, zic, dar voi nu aveți școli care să aibă nevoie acolo lângă București? Zice, ba da, și am ajutat. Dar dacă nu veneam aici, cum vă cunoșteam pe voi? Mi-au eu zis. Și mi s-a părut foarte frumos din partea lor, merg în toată țara. Și dedicarea lor pentru o acțiune, care am văzut-o când am dus echipamentele, este fantastică. Da, și foarte noi important, dacă... s-au alăturat lor și clubul din Neamț și din Vaslui. Deci cluburile încearcă să fie împreună, să ajute împreună. Da, ce aș dori să subliniez aici, rolul Rotarii, văzând anumite lipsuri într-o comunitate, acolo unde statul, să spunem, lipsește prin implicare, acolo unde e o nevoie, o lipsă, iată, vine Rotarii și împlinește. Și să recunoaștem, nu e doar Rotarii, sunt o serie de oameni care sunt deschiși, care au posibilitatea și care din prea plinul lor dăruiesc și celorlalți. Scuze-mă aici, da. Noi nu neapărat că identificăm lipsurile și le acoperim. Rolul nostru este de a mobiliza. Mă refeream la acest caz. Dar și mobilizarea și exemplu dat celorlalți membrii comunității. Este foarte important pentru noi ca să și mobilizăm comunitatea din jurul nostru, oamenii din jurul nostru, măcar cât se poate face. Exact. Și ca să dau un exemplu aici... Și să încerce fiecare să se implice, da? Să se implice, să ajute câte un pic. La Almașul Mare... Da. La Almașul Mare am dotat o școală. Nu mai țin minte dacă am acoperit chiar toate clasele, dar majoritatea, cel puțin.
Și pentru 20 de familii am oferit calculatoare, televizoare, biciclete, haine, papuci, noi. Și eu mai fost. Și știi de ce s-au bucurat cel mai mult copiii? De biciclete. De biciclete. Da, evident, de biciclete. Părinții urlau după ei să-i ajute la haine, la televizor, la televizor, la biciclete. Da, foarte frumos și mai bine. E bine că nu a trebuit să li se ia din mână telefoane mobile, știți cum se sau că se duci repede la calculator. Nu, i-au interesat bicicletele. Foarte frumos. Și pentru a face această mobilizare, eu am fost împreună cu familia ca să mă ajute la această acțiune. Deci n-am fost doar membrii Rotary, am fost și aparținători ai membrilor Rotary din familie sau chiar cu prieteni am fost la acțiuni, care să ajute, să le arăt, să inspir, să încerc să fac. Să fie inspirație de acest exemplu. Exact. Și să ajungem și la prohoscop? După ce spun că cum a fost apropiat, merită menționat weekendul trecut, în care am avut două acțiuni, am avut un weekend plin, în care am desfășurat două acțiuni. Prima în colaborare cu Rotary Club Alba Iulia, cu Rotary Plantează. Iarăși acțiunea asta au gestionat-o ei. În principal, noi am mers în calitate de parteneri. Rotary Plantează s-a desfășurat la Ciugud, pe un teren oferit de primărie, unde am plantat peste 2000 de puieți de gurum, dacă bine mi-aduc aminte. Ar fi bine să se desfășoare acțiuni din astea la greu, la cât se taie în România. Da. Să știi că această acțiune s-a întâmplat concomitent în tot districtul, toate cluburile Rotary în acea zi au plantat. Și au participat școli, elevi de la școli, deci lumea se implică. Asta e foarte frumos. E mult de muncă la capitolul acesta în direcția protejurii mediului. Nu este nici ușor, dar... Da, nu este ușor, dar e foarte bine că se întâmplă astfel de lucruri, pentru că cetățenii trebuie să fie conștientizați că aceste lipsuri cu care se confruntă România din cauza tăierilor abuzive și masive de păduri. Se dorește să se ajungă la 10... Nu, la un milion de copaci plantați în district într-o zi. Într-o zi. Într-o zi. Da, ar fi într-adevăr un record, probabil că ar fi demn de Guinness. Primul pas contează. Da, exact. Exercițiu. Da. Și tot weekendul. Și tot în acest weekend a fost a treia ediție a Cupei Rotary la șah, care se autodepășește în fiecare an. În fiecare an, într-adevăr. Primul lucru care m-a surprins foarte plăcut la această acțiune a fost dedicarea copiilor în acest sport al minții. M-am dus și am văzut acolo trecând prin toate stările, de la extaz, la plâns, la agonie, la copilaj concentrare. De la preșcolar până la copilaj de clasa 8-a. Deci erau copilaj din acea mici. De la grădiniță până la clasa 8-a. Exact. Nu poate să fie decât o bucurie când vezi că un copil manevrează piesele de șah și nu ecranul tactil al unui telefon. Da. Este foarte important pentru ei și anul acesta am avut peste aproape 197 de copii. 197 de participanți din toată țara. Da. Da. Într-adevăr o creștere și pentru că mai avem foarte puțin timp să nu uităm de Prohoscop. Da, o acțiune care s-a desfășurat cu o perioadă destul de lungă din ce am înțeles și care a presupus energie foarte multă din partea membrilor. Șapte ani. Da. Acum 7 ani s-a primit președintele atunci în funcție, Bogdan, dacă bine mi-aduc aminte, a primit un telefon de la AIUD și zice avem nevoie de un brohoscop și am înțeles că cu voi putem să-l facem. Nu a venit tocmai întâmplător. Rotary Club Vișii a dorit să ajute la echiparea cu brohoscop a spitalului din AIUD. Și a spus, nu putem să vă ajutăm noi de aici, cu totul, și nici pe voi neapărat. Găsiți un club Rotary din apropiere și așa vă putem ajuta. Ne-a găsit pe noi și așa am început să strângem bani pentru cofinanțarea unui Global Grant. Global Grant-ul este finanțarea prin intermediul Rotary, fundației Rotary. Și am făcut atunci 5 ani, am făcut baluri de caritate,
și felul de toată acțiunea, exact, din care să strângem sumele necesare. Exact. La un moment dat ne făceam griji că lumea din Alba se uită, iar le trebuie așa prohoscum, nu l-au cumpărat odată. Pentru care îi chema la acțiune. Și uite că anul acesta a reușit să ajungă la un bun sfârșit. Care a fost valoarea bronhoscopului, ca să știe de valoarea proiectului a fost de 40, în jur de 40.000 de dolari. 40.000 de dolari. Da. Deci, în care a intrat bronhoscopul și alte echipamente și dotări auxiliare. Plus lucruri consumabile, mai câteva. Dar bronhoscopul... Da, toate cele ce țin de acest aparat complex. Inclusiv, e o bună funcționare a lui, evident. Da. Inclusiv specializarea doctorilor. Da, e și foarte important pentru că vedem la capitolul România Fantastic, dacă mă pot exprima așa, rubrica de la Europa FM, când în anumite unități medicale se cumpără aparatură, dar n-are cine o folosi sau nu poate fi folosită și pentru diverse motive. Nu e chiar așa de ușoară. Adică, bineînțeles, mă gândesc că trebuie să ai anumită... Trebuie... Să știi că au fost foarte receptivi personalul din Aiud, de la spitalul din Aiud, de neonofiziologie. Neonofiziologie, un exercițiu de dicție ca să pronunți acest termen. A fost foarte receptiv, sunt foarte bucuroși și folosesc aparatul cu maxim interes și seriozitate. Ce am făcut noi pe parte de a-i forma a fost o chestie de specializare adiacentă. Deci eu cum sunt foarte implicați și nu pot decât să mă bucur de acest lucru. Da, e este bine dacă dintre cele mai beneficiază de el, dacă pacienții beneficiază de ceea ce le poate oferi această aparatură. Este unul dintre cele mai mari proiecte valoric vorbind, în care s-a implicat Rotary Club din Vichy, Franța, Rotary Club Vichy Val-de-Besbre, Rotary Club Alba Iulia, Teiuș și Aiud. Evident că și clubul Aiud, că n-avea cum să... Da, bineînțeles, nu se alătură. E nevoie de efortul tuturor. Iată, am ajuns la finalul emisiunii noastre. Așa cum vă promiteam înainte de emisiune, timpul va zbura repede și, după cum vedeți, a zburat foarte repede. Ar mai fi lucruri de spus. Mult. Eu vă mulțumesc pentru prezența în emisiune și mult succes nouă tuturor în activitățile pe care le întreprindem. Sperăm să se molipsească cât mai mulți și impactul activităților Rotary să fie unul cât mai puternic la nivelul comunității noastre și nu numai. Mulțumim și noi mult de invitație și dacă ne mai lăsai, mai vă ziceam câteva. Sunt sigur. Încheiem aici, vă mulțumesc încă o dată, doamnelor și domnilor. Aici se încheie ediția de astăzi a emisiunii cu cărțile pe față. Invitații mei de astăzi, Dragoș Medrea, președinte Rotary Club Alba Iulia Civitas Solis și Cosmina Bucur, vicepreședinte al aceluiași club. Eu sunt Emanuel Drăgușin, vă mulțumesc tuturor pentru atenția acordată, vă doresc o seară cât mai frumoasă și vă invit să rămâneți în continuare alături de Alba Carolina TV.